Război, да. Mai înțeles, da? Da, da. E 40. 10 litri. Încești. 30 lei. 54, 55, 70, 40. Da? Nu, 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 unul. Voi am primul sărieț, nu? Nu, nu, apart. Cât e drumul? E 17, au fost 13 înainte. Păi da, 17, dar mă tare cât ne-ai dat. Păi ți-am spus pe 2 ți-am luat. Nu e o problemă. Îți dau 7, eu vreau să mâine putem împreună. 20, 30, 50. Dumneavoastră i-ați dat 30. Da. Și ați-am dat 17. Da, de ce? Deci da. Eu fost, dar mă să-ți cum bine. Dați-mi bilet. Dați-mi bani, eu dau bilet. Pachet încă. Cum îți dau bilet? Păi să mă conving, scrii bilet. Cum faci banii? Știi tu cum nu te așa dai pe ușa, închide ușa, că e fric și îți dau bilet. Alo? Atât drum ai vorbit la telefon, știi că e periculos și ilegal? Dar tu știi că nu te-ai achitat. Tocmai vrei să-mi faci și mie, știi, semnare. Ai nevoie de transport mierzi, nu ai nevoie... Da, dar transportul nu trebuie să fie sigur. Ți-ai pus nu doar dumitale viața ceva, în pericol, dar și a mea. Ceva v-am ofensat, domnule. Mi-ai pus viața în pericol. Așa ți pare ție. Dacă vorbești la telefon și conduci cu o mână, îmi pui viața în pericol. Bine, altădată n-ați fac, mă scuzați. Și asta să-i explici poliției. Încet, încet, încet. Ies că mă uit la tine, bă. Da, păi te-ai îndrăgostit, poate. Ia uite. Așa de rinc. Cahul Chișinău. DDH. La nimeni nu a dat bilete. O grămadă bani îngasat, dar în afară de mine nimănui n-ai dat bilete. Asta se cheamă și evaziune fiscală. Treaba e tu. De așa e lanț, că tu l-am murit. Ți-am dat un bilet, tu de una tu nu ești mulțumit. La test trebuie să dai bilete. Păi la test trebuie să dai bilete. Nu, la test trebuie să dai bilete. Că altfel asta se cheamă evaziune fiscală. Nu trebuie să-mi spui mie ce să fac eu. Ei, lasă, dar eu am spus la poliție și la inspectoratul fiscal și ăștia te lămurești. Altceva în viața asta tu n-ați face, înțelegi eu nu? Da. Tu mai îmi pui să ia, știi, niște ca tine, țara noastră să ține, înțelegi? Treci și mai mulți, treci și mai mulți aici. Da, e că du-te acolo în centru, strângi și el și învața pe trăi. Bine. Du-te în altă parte, fă o lege așa ca lumea smargă. Legea nu spune, trebuie să mergi cu două mâinile pe volan și trebuie să dai bilete la test. Așa trebuie să scrii, așa trebuie să faci, da? Să mergi cu două mâinile pe volan și să dai la test bilet. Înseamnă că încalci legea, da? Vrei de la cei din Parlament să nu încalci legea, dar tu încalci legea. Și te crezi hrănitorul nației.